distruse. Cele 12 ore de ploi în reprize, cât pentru o lună și jumătate, au ținut în aer avioanele și au dus la întârzieri de tren. La stația de metrou din Băneasa s-au înregistrat chiar și 88 de litri pe metru pătrat, la Fiare 73 de litri, iar la Fumat 70 de litri. Peste 3.000 de oameni au cerut ajutor la 112, iar mesajele no alert au curs cancelat. Potopul de codul roșu a schimbat complet imaginea capitalei. 7 ore a plouat cu nemiluita cât pentru o lună întreagă. De la peste 40 de grade, temperatura a ajuns la 24 de grade. Străzile, bulevardele și șoselele s-au transformat în râuri, copaci au fost puși la pământ de forța rafalelor, iar traficul a paralizat. Este ora 2 dimineața, iar așa arată acum bulevardul Metalurgiei. Apa depășește pe alocuri nivelul genunchilor, iar un copac doborât de furtună a căzut peste firele de curent, blocând întreg bulevardul. Aici, pe calea Griviței, apa are jumătate de metru, iar situația este aceeași în mult mai multe zone din oraș. Pe rând, capitala a trecut de la cod galben la cod portocaliu, iar apoi la codul roșu de furtună. Nu, asta da. Asta da. Și la noi acum au plouat. Dar nu s-a întâmplat așa ceva. Așa ceva nu. Nu s-a întâmplat așa ceva. Numai că au fulgerat câtva și Au fost trimise 4 mesaje ro alert. că a început în 3 minute să plouă și peng. Mă trebuie să-mi spargă piscina. Asta nu m-am temut. Eu sunt găsit. Asta am găsit pe televizor. Dar nu s-a întâmplat așa ceva din fericire la noi. La noi nu s-a întâmplat. Nu știu ce e aia. Efectiv. Deci, efectiv. Măcar ceva de astea, dacă să... Astea. Dacă era de-astea, dacă era inundată casa, dacă Paște, ceva s-a întâmplat. Nu știu, da, nu s-a întâmplat niciodată așa ceva, niciodată. Nici chiar niciodată. Copac a fost rupt în două, iar una dintre jumătate a ajuns pe plafonul acestei mașini pe care a distrus-o. Geamul din spatele mașinii a fost